O femeie ținută cu forța pe post de incubator uman doar ca să nască un bebeluș în 2025? Astea sunt știrile care mă fac să realizez cât de distrusă este planeta pe care trăim. Salutare, fan True Crime! Azi avem Sunday Special, episodul în care eu găsesc chestii creepy pe internet și vin aici să mă plâng la voi. În episodul de astăzi nu avem o poveste inventată, nu avem o poveste găsită pe Creepypasta. Vorbim despre un caz real care s-a întâmplat doar acum câteva zile, în iunie 2025. O femeie din Georgia, America, bineînțeles, deși a murit, a intrat în moarte cerebrală, a fost ținută în viață cu forța, fără voia familiei, fără voia victimei, că pentru mine este o victimă, doar ca să ajungă să dea naștere unui bebeluș. Dacă nu are sens ceea ce vă zic eu aici și nu vi se pare un lucru pe care să fim nervoși, stați să vă explic, ok? Victima poveștii, deși internetul, o mare parte din America, nu o vede ca pe o victimă, numele ei este Adriana Smith, un nume evitat de foarte multă lume. Ea s-a născut în iunie 1994. Era o asistentă medicală la Emory University Hospital în Atlanta, iar în 2025 avea 30 de ani și era o mama unui băiețel de 7 anișori pe nume Chase. În februarie 2025, cât era gravidă în doar 9 săptămâni, s-a trezit într-o dimineață cu niște dureri de cap insuportabile. Efectiv, plângea de durere această femeie. Cu toții știm că atunci când ești gravidă nu poți să iei doar niște paracetamol și să te culci la loc. Ai nevoie de îngrijire medicală, poate niște teste, ești mult mai predispusă la probleme de sănătate, ești mult mai sensibilă. Adriana a făcut lucrul corect, l-a luat pe logodnicul ei de mână și s-a dus direct la spital. Ce au făcut doctorii? Absolut nimic. Au zis că este bine, este pur și simplu o durere de cap și au trimis-o acasă. Logodnicul ei a spus că e într-o stare extraordinar de gravă. Vă rog, țineți-o aici, țineți-o peste noapte, nu știu, faceți-i niște teste. Lucrul care trebuia făcut în această situație era un CT la cap. Să-i facă niște teste să vadă dacă are niște probleme la cap, având în vedere că avea această durere de cap extraordinar de gravă, plângea de la această durere. A doua zi dimineața, logodnicul ei a găsit-o pe Adriana neputând să mai respire, efectiv se înneca în propriul sânge. Se chinuia să ia o gură de aer. Nici 24 de ore mai târziu, pe 19 februarie 2025, Adriana a fost declarată în stare de moarte cerebrală. Când a fost transportată la spital, i s-a făcut un CT și s-a descoperit că avea cheaguri de sânge la creier. Ele, practic, pot provoca un accident vascular cerebral. Să vă explic așa despre moartea cerebrală, pentru că foarte mulți poate nu știți despre această chestie, dar este o stare medicală care arată că funcțiile creierului au încetat complet și este ireversibil. Este ca și cum intri într-o comă, doar că din comă te poți trezi. Creierul încă îți funcționează. În această situație nu îți mai funcționează creierul, nu ai ce să faci. Tot ceea ce poți face în situația asta este să îi chemi familia ca să își ia adio. Dacă creierul nu mai funcționează, nu mai poți respira pe cont propriu, ok? Respirația este menținută artificial printr-un ventilator. M-am uitat prea mult la Grey's Anatomy, dar practic de obicei o persoană, dacă intră în moarte cerebrală, e ținută în viață pentru puțin timp în spital cu ajutorul aparatelor, ca să poată familia să-și ia adio, eventual să îi doneze organele. Acum, Adriana, din nefericire, a murit. Dacă mă întrebați pe mine, este malpraxis 100%, este vina doctorilor și faptul că ea era o asistentă medicală și sistemul pentru care ea lucra efectiv a eșuat-o. Lucrul despre care vreau să vorbim astăzi este legea din statul Georgia numită The Heartbeat Law, care interzice majoritatea avorturilor după 6 săptămâni de sarcină, cu excepții. Legea are excepții, ok? Una din ele este avortul medical de urgență, dacă viața sau sănătatea mamei este în pericol. Acum, viața Adrianei nu este în pericol pentru că Adriana nu mai iese din starea în care se află. Singura modalitate prin care ea poate ieși din această stare este să o deconecteze de la aparate. Dar nu putem să o deconectăm de la aparate, nu putem să o lăsăm să moară cu totul, pentru că fetusul din burta ei are 9 săptămâni. Deci, dacă o deconectăm, automat este avort și automat este ilegal. Oamenii mei au ținut-o pe Adriana Smith conectată la aparate aproape 4 luni de zile. 4 luni de zile femeia a fost ținută pe post de incubator uman. Dacă asta nu vă face sângele să fiarbă în vene, iertați-mă pe mine, dar nu duc. Este...
În astea 4 luni de zile am tot urmărit povestea pe TikTok și mi s-a rupt sufletul pentru familie. Mama ei a dat mai multe interviuri. A spus că Adriana era o femeie minunată, plină de viață, o mamă devotată, iubea oamenii efectiv, iubea să ajute oamenii, își iubea jobul și voia să își continue și educația, să ajungă undeva mult mai sus ca să ajute din ce în ce mai mulți oameni. Unul din pacienții Adrianei de când ea era în viață și lucra la acel spital a avut un transplant de pământ și a spus că el a trecut prin această operație, Adriana a fost acolo lângă el și chiar după ce a trecut de operație cu brio, ea în continuare îl căuta și încerca să vadă dacă este ok, dacă este în regulă, dacă are nevoie de ajutor. Adriana pentru el a fost un înger. Când a aflat că este însărcinată pentru a doua oară, era extrem de fericită, era o minune pentru ea, iubea să fie mamă. Fiul ei de 7 anișori, Chase, era iubit. Adriana se ducea cu el la fotbal, la not, îl ducea la școală în fiecare dimineață, iubea să trăiască pe această planetă. Familia ei a continuat să o viziteze zi de zi în aceste 4 luni de zile. Zi de zi, fiul ei de 7 anișori venea să își vadă mama. Fiul ei de 7 anișori credea că mama lui doarme. Nici măcar nu au putut să-i spună acestui băiețel de 7 anișori că mama lui de fapt este ținută pentru un experiment în punctul ăsta. După ce familia a aflat că Adriana este practic moartă, li s-a adus la cunoștință că nu au nicio opțiune, nu au niciun cuvânt de spus când vine vorba de ce pot face. Nu pot lua decizia de a o deconecta de la aparate, că asta înseamnă că ei comit o infracțiune. Nu contează că bebelușul are posibilitatea să se nască cu dizabilități, poate nu va avea vedere, poate nu va avea o mână, poate nu va avea un picior. Vă citez din ce a spus mama ei. Nu spun că am fi ales să o deconectăm de la aparate. Nu spun că am fi ales să moară odată cu bebelușul, spun doar că trebuia să fie avut o alegere, poate un cuvânt. A fost o tortură pentru această familie. În weekendul în care eu urmează să postez acest episod, Adriana ar fi împlinit 31 de ani. 13 iunie, când sarcina a ajuns la 24 de săptămâni, mai exact 5 luni și 2 săptămâni, bebelușul a fost scos din burta mamei prin cezariană. Multe știri au titlul de Adriana a născut copilul. Adriana a adus sarcina la capăt. Adriana n-a făcut nimic, oameni buni. N-a născut copilul pentru că Adriana e moartă de 4 luni de zile. Bebelușul s-a născut cu 3 luni jumătate prematur. Un băiețel pe nume Chance, după cum a numit familia. În engleză, Chance se traduce ca șansă. Chance cântărea doar 830 de grame în momentul în care s-a născut, în momentul în care a fost extras din pântecul mamei sale și a fost internat în terapie intensivă neonatală, unde este monitorizat continuu până în ziua în care filmez eu acest episod, el se află acolo. De ce nu ne miră că s-a născut prematur? De ce nu ne... Nici măcar nu pot zic că s-a născut. De ce nu ne miră că el a fost adus pe această planetă prematur? Ce mă neliniștește pe mine este că noi suntem în viață când se întâmplă lucrul ăsta, da? Noi vom trăi când acest bebeluș va ajunge la maturitate. Bine, presupunem că vom fi în viață în momentul în care acest bebeluș va ajunge la maturitate, la adolescență și va procesa toate lucrurile astea, pentru că este imposibil să nu afle. Să crești știind că mama ta a fost folosită în halul ăsta, că a fost forțată să te nască, nu știu dacă aș putea trăi cu gândul ăsta, sincer. 4 zile după ce Chance a ajuns pe lume, pe 17 iunie, acum 2 zile de la data în care filmez eu, ok, Adriana a fost deconectată de la aparate și lăsată să moară în pace. Familia a spus că pentru Chance încă există posibilitatea de complicații și probleme de sănătate, dar sunt convinși că va supraviețui cu bine. Iar o chestie care pe mine mă sfârșie teribil este următoarea. Facturile medicale în America în general sunt extrem de costisitoare. Zeci de mii de euro. De obicei, dacă te duci la spital, nu ai cum să te întorci înapoi acasă fără să primești o factură de zeci de mii de euro. Să chemi o ambulanță în America costă 1200 de dolari. Acum, dacă familia are asigurare medicală, e puțin mai complicată treaba, pentru că asigurările acoperă costurile unei îngrijiri medicale necesare. Din punct de vedere medical, în situația Adrianei, ce îi se întâmplă ei nu este necesar. Faptul că este ținută în viață nu este necesar pentru sănătatea ei, pentru că sănătatea ei nu mai există. Practic vorbind, femeia asta este decedată. Deci nu este o chestiune pe viață și pe moarte, ceea ce înseamnă că în teorie toate cheltuielile medicale, spitalizarea, faptul că este ținută în viață cu ajutorul acestor aparate, nu ar fi acoperite de asigurare. 4 luni de zile pe ventilator, oameni buni. Dacă sunt la ambulanță, costă 1200 de euro. Știți cât costă să ții pe cineva în viață 4 luni de zile în America? Între 600.000 de dolari
dolari și 1,5 milioane de dolari. Astea pentru Adriana. Dar pentru nașterea bebelușului, cine acoperă costurile? Sunt tare curioasă dacă toate aceste facturi se vor duce către familia Adrianei. Pentru că dacă da, I'm sorry, dar nu. Nu pot să mai ascult despre acest caz, nu. The American Dream is not giving anymore, nu știu cum să vă zic. Mama Adrianei, bineînțeles că strânge bani pentru chestia asta, a strâns aproape 300.000 de dolari, dar niciun ban din lumea asta, nici milioane, nici miliarde de dolari nu mi-ar ajunge să trec peste o asemenea situație. Acum, foarte tragic, extraordinar de tragic, motiv pentru care am vrut să fac acest Sunday Special, dar haideți totuși să vorbim despre toată controversa din online, problemele acestei țări. Am intrat într-un rabbit hole, bineînțeles, despre tot ceea ce se întâmplă și o să citez câteva chestii din videoclipurile pe care le-am găsit. Când legiuitorii decid că uterul unei femei contează mai mult decât demnitatea ei, suntem pierduți. Adriana nu a născut un bebeluș astăzi pentru că e moartă. Corpul ei a fost folosit și abuzat. Nu a născut. Ce s-a întâmplat e că au tăiat bebelușul din cadavrul ei. O altă femeie a spus în felul următor: sper ca bebelușul ei să nu supraviețuiască. Nu pentru că nu îmi doresc să trăiască, ci pentru că vreau să arăt că am dreptate, vreau să vă demonstrez că sunteți niște idioți. Imaginați-vă ce se întâmplă dacă guvernul realizează că le-a ieșit experimentul, pentru că ăsta a fost un experiment. Suntem atât de aproape să aflăm dacă a avut succes. Câte femei vor ajunge în punctul ăsta? Câți copii se vor naște fără mamă? Câți copii o să crească aflând că sunt rezultatul unui experiment morbid? Câți copii vor să mai trăiască după ce au aflat că un cadavru i-a născut? O altă controversă despre care țin să vorbesc. Adriana este o femeie de culoare, era o femeie de culoare, ok? Oare același lucru se întâmpla dacă Adriana era o femeie caucaziană? Același lucru se întâmpla dacă era fiica unui parlamentar? Ce s-a întâmplat aici nu este despre un fetus care a ajuns să supraviețuiască, nu este despre legile impuse de stat, este despre un experiment care, dacă funcționează, iertați-mi limbajul, ne-am dus dracu. Mi-a trebuit foarte mult tupeu să vorbesc despre chestia asta, mai ales în fața unui public român, o țară unde avortul este atât de controversat, o țară unde, deși e legal, mulți doctori refuză să facă această procedură, unde religia este băgată pe gât la orice pas. Dar vă las cu întrebarea: dacă toți acești factori, dar nu aveau să fie la mijloc, dacă religia nu era băgată la mijloc, tu dacă erai logodnicul Adrianei, dacă erai mama Adrianei, dacă erai copilul Adrianei, ce ai fi făcut? Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul Adrianei Smith, iar până trauma viitoare, stay safe!